Deci înțeleg că avem modelul ăsta super frumos de fustă, pe care vrem să facem mai multe combinații, mamă, așa ai zis? Da. Da. Modelul ăsta de fustă e cu mai multe bulini și mai multe combinații de culori. Mhm. Iar cu Mamă, dar fustă ce frumos e materialul. Da, și simte foarte comod. și super confortabil. Mhm. Iar eu agreiez genul ăsta de fustă că poți să te joci cu ea, dacă vrei să duci la petrecere, pui ceva Da, e elegant foarte deasupra. versatilă, asta Exact. e. Pui o sandală în picior sau pui un Adidas. Nu e o fustă care să stea în dulap. Numai că greutatea, știi de unde vine, Andrei? De la transferul între partea de sus și fustă. Nu poți să pui orice pe genul ăsta de fustă. Și noi o să ne jucăm cu asta astăzi. O să venim cu niște idei pe genul ăsta de fustă. Ce anume putem să punem? Un tricou alb. Simplu. L-ai îmbrăcat. Ai pus te-ai un ieșit din Adidas. casă. Ai venit cu jacheta asta scurtă, care o cerut-o multe doamne și vreau cu 3 degete mai lungă. Doar că acest gen de jachetă este potrivit pentru genul ăsta de fustă sau un pantalon nevazat. Și uite Hai ce să frumos se petrece peste genul ăsta de fustă. Hai să ne oprim aici pentru video ăsta și arătăm în următoarele și alte combinații, nu? Dar trebuie să ne spui prețul la fustă, nu? Fusta e la 169, că am mai avut-o și într-un video precedent cu alte burinuții, cu alte culori. Super, le găsiți pe reflex.ro sau veniți cu un mesaj pe WhatsApp. Și mai multe combinații în videoele care urmează. Da.